Se discută și despre varianta ca Laura Codruța-Kövesi și fosta șefa ADN să fie candidatul USR la prezidențiale. Înțeleg că sunt discuții, însă încă nu e convinsă. Nu știu dacă a întrebat-o cineva, probabil dacă ar întreba-o cineva, ar spune că nu și-ar dori așa ceva sau cine credeți știe ce ar spune? Că nu și-ar dori, nu știu, nu știu, chiar nu știu, dar cred că cel mai simplu și pentru dumneavoastră și pentru colegii din presă este la un moment dat să adresați această întrebare și, sigur, să obțineți și un răspuns. Doamna Kövesi, de la USR știm că se gândește. Da, doamna Kövesi, sigur, are în continuare un nivel ridicat de încredere. Am văzut și, și din măsurătorile noastre și din măsurătorile altor institute care au fost făcute chiar și publice, se situează destul de sus. Și sigur că venim și dintr-o poziție, aici sunt doi, de fapt sunt două personalități care vin din poziții internaționale care pot fi competitori redutabili. Una este doamna pe care ați amintit-o, doamna Kövesi, și celălalt este domnul Geoană, care de asemenea, exact, mai ales în acest context al războiului din Ucraina, venind din postura de secretar general al NATO, având o vizibilitate și o credibilitate uriașă, având și condemnare, o abilitate de a fi prezent și îl vedem pe domnul Geoană foarte prezent în, inclusiv în spațiul public din România. Și dânsul are un nivel de încredere foarte ridicat în acest moment și de asemenea... Dacă știm este... pe doamna Kövesi și cam pe unde să o situăm, mă refer aici la partide, da? La USR, domnul Geoană, cam din partea cărui partid ar putea candida? Că înțelegem din că se pregătește PSD. Sau asta vedem? Nu poate candida decât din partea PSD. Chiar un lider PSD i-a invocat cred că numele, că domnul Grindeanu la un moment dat anunțase ceva public. Parcă, în sensul că, da, sigur, poate fi o opțiune, dar în cazul PSD, sigur, pot fi mai multe opțiuni. L-ați amintit pe domnul Ciolacu? Doamna Firea poate ar fi o opțiune? Sigur, și dânsa, nu ține și de sprijinul pe care l-ar obține din partea partidului aici. Mă rog, lucrurile nu sunt foarte clare și cred că mai degrabă ar fi împinsă la o candidatură dacă ar exista sentimentul că nu prea sunt șanse de câștig. Dar în 2024 poate este pentru prima dată după anul 2000, deci după 25 de ani aproape, când PSD va avea o șansă reală, importantă, de a câștiga alegerile prezidențiale. Prin urmare, vor juca, cred că, foarte intens. De asemenea, mai există un scenariu pe care nu-l luăm în considerare sau îl iau foarte puțin în considerare, dar pare că această guvernare PNL-PSD cu domnul Ciucă președinte, nu cu domnul Câțu la PNL și domnul Ciolacu la PSD, funcționează foarte bine. Din această perspectivă, gândiți-vă la următorul scenariu în care domnul Ciolacu devine prim-ministru și ipoteza unui candidat comun, un tandem. În 2024, PNL-PSD. Domnul Ciucă președinte, domnul Ciolacu premier. Prim-ministru. Da. Sau invers, eu știu, scenariile pot fi diverse. Corect. Și acesta este un scenariu care nu poate fi ignorat și care evident ar avea șanse importante. Asta nu... Dacă adunăm procentele celor două partide, bazinele celor două partide, sigur că se adună un scor important. Dar nu e o garanție de câștig. Mai trecut prin scenariul unui candidat susținut de două mari partide și, mă rog, lucrurile nu s-au concretizat conform așteptărilor. Deși în acest caz, dacă ar fi un candidat comun asumat din start, încă din primul tur, lucrurile ar arăta, cred, altfel. Dar analiștii susțin că va veni și o criză economică destul de dură și depinde foarte mult și cum va gestiona guvernul, PNL-PSD vorbesc aici, această criză. Bineînțeles. Că până la urmă, 2024 va fi anul în care vom trage linie. Da, da, da. Gândiți-vă cât de intense sunt toate momentele de pe scena politică românească, din spațiul public românesc, în sensul în care noi nu știm ce se va întâmpla peste două luni. Acum jumătate de an ne imaginam că domnul Ciucă va fi președinte PNL și prim-ministru al României.
Nu. Cred că nu ne imaginam. Domnul Ciucă era ministru apărării, ne imaginam că va veni un război care va schimba complet, pentru că și în acest context, domnul Ciucă, sigur, premier al României în vremuri de război, a crescut masiv în intenția, în încrederea populației. Nu ne-am fi imaginat o astfel de situație. Da, poate să vină o criză economică care riscă să afecteze, să spunem, partidele aflate la guvernare, dar poate vor avea niște soluții extraordinare pe anumită zonă și vor câștiga încrederea. Poate în situații de criză oamenii vor dori stabilitate, nu vor mai dori instabilitate și atunci poate că vor prefera o platformă din aceasta largă, stânga-dreapta, care măcar să țină țara într-o stabilitate. Poate dimpotrivă, îi vor sancționa, așa cum au mai făcut-o românii în alte rânduri la vot, vor sancționa drastic partidele care au guvernat țara și vor da guvernarea pe mâna altui partid. Într-adevăr, nu sunt foarte multe alternative în opoziție. E un partid catalogat de observatori drept mai degrabă radical, extremist, AUR și există USR care nu pare deocamdată a avea resorturile de creștere. Dar, repet, nu știm ce se va întâmpla într-o situație de criză. Sau ce fel de criză economică? Și un alt vine partid. O criză economică în care, eu știu, se taie salariile din nou. Nu putem să știm. Treaba asta cu apariția unui alt partid, cred că societatea românească e un pic mai, haide să spunem, monotonă și, mă rog, mai sceptică față de partide care explodează așa brusc. Da, pot fi partide noi care iau 10%, USR, vezi USR, partid nou care a luat 7%, vezi AUR, partid nou care a luat 9%, însă un partid nou, așa cum a fost mișcarea En Marche în Franța, la primul mandat al domnului Macron, care să vină și să câștige alegerile în România sub o platformă nouă, repet, partid nou. Nu. A, partide vechi care își schimbă numele, se rebranduiesc, nu se mai cheamă PSD, se cheamă Alianța sau Dragoste se mai pentru cheamă țară, România poporul, și se cheamă trăiască altfel. Și așa, asta e altă poveste, nu despre asta vorbim. Partid nou în România care să câștige alegeri, nu cred.